Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem o uitare specială pentru Valentine's Day. Să vedem ce se mai arată prin iubire, prin sufletele noastre în această perioadă, pentru că tot este luna îndrăgostiților, sau mă rog, ziua îndrăgostiților, să vedem cu ce vine ea. Acest special este valabil pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Va fi un special foarte scurt în care vom scoate 3 cărți de tarot și 3 cărți din oracolul Îngerii Iubirii. Începem să vedem. Prima, ok, au început să sară cărțile. Prima carte care a sărit, 6 de bâte. A doua carte este un rege de cupe. Și a treia carte, wow, caleașca. Foarte frumoasă combinație avem, ia uite, ce frumos, avem cei doi regi a iubirii în această perioadă pentru gemeni. Dragi gemeni, vedem că sunteți pe drumul cel bun în relația voastră sau cel puțin din punct de vedere emoțional, sunteți pe drumul cel bun. Dacă sunteți singuri, în această perioadă veți depăși foarte multe lucruri pe care ego-ul vostru probabil nu va lăsa să acceptați din punct de vedere emoțional. Poate ceea ce depășiți este cumva ceea ce ego-ul tău nu te-a lăsat să accepti până acum, poate că a fost pur și simplu faptul că erai ori prea dependent emoțional de persoana iubită, ori erai imatur emoțional, da? Adică nu te maturizase emoțional. Și aici vedem cum ajungi, da? Ai făcut o muncă personală cu tine în care aici se concretizează în sfârșit sau se concretează, nu știu cum e corect în românește, știți că mi se amestecă limbile. Vedem că ajungi cu succes, avem succesul emoțional. Ajungi să depășești, pentru cei singuri, da? Să depășești acea slăbiciune, că nu mi-e așa cuvântul, slăbiciune emoțională care exista în tine în trecut. Pentru cei, e posibil, inclusiv cei singuri în această perioadă, dacă nu ați întâlnit pe cineva până acum, să întâlniți persoana potrivită pentru voi. Vorbim despre acea persoană pe care ai căutat-o probabil, care să fie pe aceeași rezonanță emoțională cu tine, compatibilitate cumva 100% între voi. Poate fi un semn de apă, un rac, avem aici foarte pregnant, să zicem așa. Pentru cei care aveți o relație, vedem depășirea sau munca pe care voi ați făcut-o în relația voastră, care începe să dea roade. Încep să se echilibreze lucrurile, încep să se așeze foarte bine lucrurile din punct de vedere emoțional. Ar trebui să fiți mândri de voi, de partenerul de viață și de relația pe care o aveți. Pentru alții dintre voi poate vorbim despre o mutare. Dacă nu stați împreună, poate vă veți muta împreună. Dacă sunteți într-o căsnicie, e posibil să fie o călătorie de iubire, ori îți face vreo surpriză partenerul de viață, ori tu, ori celălalt. Aici vedem o surpriză, o invitație, ar putea să fie un weekend sau măcar ziua îndrăgostiților, să o petreceți între doar voi doi. Da. Vedem că sunteți altfel. În această perioadă cel puțin, vedem că există un alt flow, dacă vreți, în relația gemenilor. Nu văd aici niciun fel de dezastru pentru nimeni. Acum, dacă aveți probleme în căsnicie, poate ar trebui să începeți să vă gândiți cum să ajungeți la inima celuilalt. Acum, când vorbim despre cupluri, întotdeauna este vorba despre două persoane. Nu poți să facă unul singur muncă, adică tu te poți îndrepta
și alerga și munci și a face eforturi, să ajungi la inima celuilalt. Dacă celălalt nu se implică, nu o să poți să ajungi. Dar poate să fie și asta. Dacă din cauza ego-ului în trecut, ego-ul tău nu a vrut, Domne, să îi arate partenerului cât de mult îl iubește, nu a vrut să arate partenerului sentimentele pe care sau cât de mult însemna pentru tine persoana de lângă tine. E momentul să o faci și asta e ceea ce ni se spune aici, da? Profită de ziua îndrăgostiților și spune lucruri frumoase partenerului. Dă-i acea... Oferă-i, nu dă-i, oferă-i acea căldură sufletească de care are nevoie pentru că vei vedea progres în relația ta. Indiferent că ați avut probleme, toți avem probleme în căsnicie, nimeni nu e fericit dacă există cineva care zice, nu, eu n-am probleme, e minciună. Toți avem, toți trebuie să trecem, altfel nu, ce fel de viață avem? Nu avem nicio experiență dacă nu trecem și prin lucruri urâte, nu? Hai să vedem îngerii iubirii. Ce au pentru gemeni? Flirt. Se aprinde focul aici. Și au mai sunt către cărți pentru voi. Romanticism. Da? Se zice așa în românește. Romantism. Factor religios și deschideți mintea. Acum nu știu dacă e vorba despre geamăn. Geamănul este foarte deschis la minte. El e cel mai expansiv, să zicem așa. Dacă tu știi că nu ești deschis la minte din cauza factorilor religioși sau dacă din cauza, ce știu eu, drumului spiritual pe care ești, te ține cumva pe loc și nu sunt lucruri pe care nu le acceptă mintea ta, aici tu ar trebui să vezi ce eforturi trebuie să depui tu ca să te deschizi din punct de vedere al partenerului. Da. E nevoie de mai mult flirt sau de mai mult romantism în această relație dacă ați avut probleme, iar dacă nu aveți probleme, această perioadă cu Valentine's Day, dragii mei, vine la voi cu mult romantism, cu mult flirt, cu multe propuneri emoționale, cu o călătorie, după cum am zis, o invitație din partea partenerului, poate fi ceva foarte romantic pentru unii dintre voi. Ori tu îi vei pregăti partenerului, ori partenerul îți va pregăti ție. Cert este că vorbim despre doi parteneri compatibili, foarte compatibili, foarte pe aceeași undă, cel puțin în această perioadă. Pentru cei singuri, vorbim despre, ok, dacă voi ați reușit să depășiți sau veți reuși în această perioadă, februarie, da, de la jumătatea lui februarie încolo, veți reuși să depășiți o perioadă, ați făcut o muncă în care ați acceptat că poate ori ați fost dependenți emoțional de partenerul din trecut sau în general de partenerii de viață pe care ați avut, ori ați fost foarte imatur emoțional și acum vedem că ai făcut o muncă sau ești pregătit să faci acea muncă, probabil că are legătură să faci munca în legătură cu cât de unii dintre voi sunteți libertini prin natură. Geamănul este o zodie de aer, nu se leagă emoțional în general, da? E mai dezlipit emoțional. Poate că sunteți o persoană care îi place foarte mult să intre pe teren romantic, să intre flirtând cu persoane foarte multe în același timp, de ce nu? Poate că aici ar trebui să deschideți mintea, da? Încearcă ca să te poți maturiza, dacă nu te-ai maturizat încă. Poate că ar trebui să începi drumul către maturizare, da? Că nu mai merge, Domne, cu atâta floare în floare, cam asta vrea să ne spună această combinație, ci că ar trebui să-ți deschizi mintea către a evolua un pic din punct de vedere spiritual, nu neapărat trebuie să te duci la biserică să vorbești cu popa, sau să iei un drum spiritual
Drumul spiritual, pentru mine cel puțin, este pentru a ne dezvolta și a dezvolta personal și a trăi fără să fim dependenți în primul rând, dar nici să fim așa flu-flu din floare în floare. Da? Trebuie să existe un echilibru. Aici vorbim despre un echilibru. Este drumul tău către echilibru. Echilibru de care? Emoțional. Da? Echilibru emoțional înseamnă eliberare, înseamnă maturizare, am vrut să zic, maturizare emoțională, în care, da, ok, în viața de cuplu sau în următoarele relații nu trebuie să existe romantismul și flirtul, dar doar cu o persoană de lângă tine. Factorii religioși, când vorbim despre religie, înseamnă să ne punem și să avem compromis, să avem un fel, să intrăm într-un compromis, da? Religie ce înseamnă? La popă te duci, te însori, te măriți, ți-ai pus pirostrile, de exemplu, da? De-aia vorbim de un compromis serios. Deschideți mintea către un compromis serios, da? În care să existe ceea ce tu cauți în ziua de astăzi, flirt și romantism. Depășește ceea ce n-ai putut să depășești până acum, fă această muncă emoțională, personală cu tine, în care să poți să înveți, da? Deschizându-ți mintea, să înveți să te compromiți cu ceea ce tu cauți într-un partener. Maturizează-te emoțional și compromite-te. Nu pot să spun altceva. Foarte interesant. Da, nu cred că mai e altceva de spus pe aici. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!